Nu vreau să fiu un cântăreț plăcut. Auzul să-l încânte prin cuvinte, ci mai degrabă un străjer tăcut, cu ochii ațintiți spre înainte, când mâna ia pe coarnă, pe când cântarea sub ele o așterne, să nu aducă împăcări gând, ci fierea cântare ce trezește. Eu nu ridic al bucuriei steag, că Dumnezeu în cerul încă plânge. Semnalul de alarmă vreau să-l trag, al luptei cu păcatul până la sânge. Să ne urcăm pe metereze să privim, dușmanul se adună sub cetate și noi visări senine năzuim, cântări și bucurii numărate. Noi nu vedem vrăjmașul înaintând, cum pretutindem în semnele le pune, cum ale noastre pururi dispărând, noi nu mai știm care sunt semne bune. De craiul nostru am ajuns sădui și am început să învățăm noi graiul și ne trezim gândind cu gândul lui, ne mai știm ce-i iadul și ce-i raiul. Cetatea stă să cadă în mâna sa și templul sfânt să ajungă de ocară, iar noi cântări de meselie am prea, în loc de voce și căința amară, visând mereu la bucurii lumești, când duhurile leșini se închină, când se îngrozesc făpturile cerești, de judecata care stă să vină, când ne așezăm în jilțurile moi, înveșmântați în inul cel subțire și n-auzim strigarea de război, prăpădul care vine fără știre. Să ne trezim din rătăcirea prea, să-L căutăm pe Dumnezeu cât încă e gata să ne împartă mila sa și harul și durarea lui adâncă. El e Părinte, dar e Dumnezeu, sfințenia-i podoaba casei sale. Să ne smerim acum sub brațul Său, spre Dumnezeu nu este altă cale. Aceasta e cântarea ce vă cânt, solia ei e cea mântuirii, dar Dumnezeu, precum o știți, e sfânt și slava o dă Duhului, nu firii. Amin.